Cum vă spuneam, în 1994, formația de Ionescu Electric Version a fost invitată la festivalul din Privat, Franța și membrii formației au fost cazați la gazde. La masa oferită de gazdele din Franța, Tony Quinn povestea cum a ajuns în posesia primului său instrument muzical, un acordeon. Bunica lui Tony, presimțind că nepotul ei, Tony, va face carieră ca muzician, a decis să vândă o vacă pe care a luat 3900 de lei, o sumă bunicică prin anii 50. Sacrificiul a fost unul destul de mare, ținând cont că Tony a crescut fără tată, de el având grijă doar mama, bunica și atât cât a trăit bunicul său. Depănând această amintire, Tony a fost întrerupt de către gazdă, care a mărturisit că, culmea, același preț îl avea un acordeon în anii aceia și în Liban, doar că paritatea era socotită raportând-o nu la prețul unei vaci, ci a unei cămile.